Bună dimineața, iată-ne lângă Duster, lângă Dacia Duster, de data asta diesel, 1.5, 110 cai, 4x4. După cum vedeți, mașina are oglinzi generoase, piele. Restul detaliilor le cunoașteți de la celălalt Duster. Rămâne aici pe consolă plastic care imită lemnul, furnirul. Mie personal nu-mi place, însă asta a fost decizia producătorilor. Hai să auzim cum pornește dieselul. Mie personal îmi amintește de zgomotul motoarelor de pe SUV-urile și crossover-urile Nissan. Nu e departe de adevăr. Avem 6 trepte. Modul 2x4 auto sau lock pe 4x4. Iată, ne scrie în bord că suntem în modul 4x4. În plus, la această mașină avem buton pentru oprirea, dezactivarea ESP-ului, controlului pe tracțiune, iar aici este pentru geamuri. În mașină este suficient loc, ca într-un Logan, generos. Să-l dăm pe modul auto și să plecăm. Consumul până în acest moment este de 8,9 litri, mult pentru un diesel, însă în condițiile de test este acceptabil. Cam asta pentru moment, ne vedem mai încolo.